Salut, prieteni, și bun venit pe canalul Reality! Iată-mă cu un nou documentar, care sper să vă captiveze, dar și să vă ofere motive de reflexie. Azi ofer un subiect ce provoacă gândirea, invitându-vă să priviți lumea dintr-o altă perspectivă. Subiectul se numește Inteligența artificială, un pas înainte sau o fundătură digitală? Unii ar putea spune că sunt obsedat de AI. N-aș zice. Nu sunt fascinat orbește de această tehnologie și nici nu o privesc cu paranoia. O privesc cu realism. Așa cum ar trebui să facem cu orice tehnologie care schimbă regulile jocului. Să o înțelegem în profunzime pentru a-i folosi potențialul și mai ales pentru a ne feri de pericolele ei. Orice progres aduce cu sine o umbră. Electricitatea luminează, dar poate ucide. Mașina ne poartă rapid, dar poate deveni armă mortală. Gazul gătește, dar poate exploda. Cu AI-ul nu vorbim de pericole fizice, ci de riscuri sociale, cognitive, culturale, și ele sunt mult mai greu de anticipat. Unul dintre cele mai subtile pericole ale AI-ului e democratizarea aparentă a deșteptăciunii. Inteligența devine mimabilă. Cu un prompt bine pus, oricine poate părea cultivat, elocvent, citit. Cineva poate livra un text impecabil stilistic, citând din Kant, dar fără să înțeleagă măcar termenii. Asta nu înseamnă cunoaștere, ci doar o poleială de inteligență. Și poleiala, știm, se cojește repede. Problema e că societatea, deja sensibilă la aparențe, începe să confunde volumul cu valoarea, citatul cu ideea, ambalajul cu conținutul. Un exemplu clasic: zidarul versus intelectualul de cafenea. Primul construiește case, gândește în volum, în greutăți, în reacții chimice. Muncește cu mâna, dar gândește rapid, intuitiv, eficient. Al doilea citează din Heidegger, dar nu știe să prindă un diblu. E perceput drept inteligent, pentru că lucrează cu cuvinte, nu cu mâini. Aici intervine AI-ul și întărește falsa percepție. Dacă pot genera un eseu profund cu 2 clicuri, sunt automat cult? Răspunsul e nu. Inteligența nu se transferă, se dezvoltă. Iar AI-ul poate stimula gândirea doar dacă există deja un fundament. În lipsa lui, doar maschează vidul. La început au fost deștepții de Google, căutători eficienți, dar superficiali. Acum vin deștepții de AI, care primesc texte pe tavă, le copiază și le livrează ca gânduri proprii. Problema nu e că folosesc AI-ul, ci că nu gândesc cu el, ci în locul lui. Nu filtrează, nu înțeleg, nu chestionează. Mai grav, ajung să aibă voce în spațiul public. Vorbesc despre geopolitică, medicină, psihologie, dar nu pot răspunde simplu la întrebarea de ce e așa. Când nu știi să justifici o idee, ea nu e a ta. Să presupunem, de dragul argumentului, că AI-ul chiar oferă un avantaj cognitiv. Îți organizează gânduri, îți sugerează unghiuri noi, îți clarifică dileme, dar ce se întâmplă dacă toți devenim genii? Cine mai coboară gunoiul? Cine repară țeava? Cine face munca esențială, dar umilă? Societatea funcționează tocmai prin diversitatea competențelor. Uniformizarea forțată, chiar și cognitivă, dezechilibrează această ordine naturală. Nu ai vrea ca un neurochirurg să-ți monteze parchetul, nici ca un filozof să-ți instaleze centrala. AI-ul poate încuraja o iluzie periculoasă, că toți putem și trebuie să fim buni la toate. Într-o poveste celebră, Thales cade într-o fântână privind stelele și e ironizat de o sclavă tracă. Nu vezi ce ai în față, dar vrei să înțelegi cerul? Asta e și cu AI-ul. Poate părea profund, dar nu înseamnă nimic fără ancoră în realitate. Fără context, fără discernământ, AI-ul devine doar o altă voce într-o mare de zgomot. Problema e că tocmai această mare e populată azi de voci care altfel ar fi tăcut. AI-ul le dă puterea de a părea informați, îi ajută să pară experți, dar sub poleială nu e conținut, ci zgomot.
iar acest zgomot sufocă vocile autentice. Cei care chiar gândesc ajung să-și piardă timpul, contrazicând texte scrise de AI și semnate de oameni care nu le înțeleg. Cine va profita de AI? Cei care îl înțeleg, care îl folosesc pentru a-și amplifica mintea, nu pentru a o înlocui. Restul, cei care se sprijină pe el pentru orice răspuns, orice gând, orice decizie, devin dependenți. Și nu vorbim doar de lene intelectuală. Vorbim de o formă nouă de analfabetism. Omul care nu mai poate funcționa fără algoritm. Să nu uităm și de partea robotică a AI-ului. Roboții industriali sunt vechi de zeci de ani. În fabrici sunt impecabili, fac același lucru la infinit. Dar în lumea reală, murdară, dezordonată, lucrurile se complică. Robotul care întorcea hamburgeri? Un eșec. Robotul zugrav? Ineficiente? De ce? Pentru că realitatea e ambiguitate. Un meșter vede o șapă lăsată și înțelege. Un robot? Nu. Bagă gresia, perfect. Dar în colțul căzut iese strâmb. Nu pentru că e prost, ci pentru că nu vede ca omul. Poate într-o zi vor exista roboți care văd și simt ca noi. Dar azi, doar omul se adaptează. Și mai e ceva. Costul ascuns. Roboții și AI-ul nu sunt gratis. Au nevoie de servere, mentenanță, electricitate, echipe de tehnicieni. Omul mestecă o merdenea și se urcă pe schelă. Nu doar că lucrează, gândește, improvizează, cară, cumpără, adaptează. Uneori mai eficient decât orice mașină. Un om care nu are baza cunoștințelor, care nu știe să pună întrebări bune, care nu înțelege răspunsurile primite, rămâne la fel de ignorant, doar că acum se exprimă mai frumos. Pericolul e că această iluzie a inteligenței maschează golul real din spatele discursului. Adevărata problemă nu e AI-ul în sine. El nu are intenție, nu are morală, nu are agendă. Problema este ce face societatea cu el. Îl folosim ca sprijin pentru a învăța, a ne depăși limitele, a fi mai eficienți, sau îl folosim ca scurtătură pentru a părea ce nu suntem? Dacă îl folosim prost, riscăm nu doar să pierdem locuri de muncă, ceea ce oricum va veni cu orice automatizare, ci și ceva mai grav. Capacitatea noastră de a gândi, de a judeca singuri, de a învăța prin efort propriu. Iar asta ar fi cel mai mare regres posibil, camuflat sub o mască strălucitoare de progres. O societate în care majoritatea nu mai gândește, ci doar dă copy-paste la idei produse de o mașină. Nu e una evoluată, e una sedusă de propria comoditate. Nu idealizăm omul, dar nici nu-l scoatem din ecuație. Inteligența artificială nu e un miracol, e o unealtă. În mâinile unui medic poate salva vieți. În mâinile unui avocat poate redacta mai rapid. În mâinile unui programator poate automatiza munca plictisitoare. Dar în mâinile unui utilizator nepregătit e doar o cutie de iluzii. Adevărata problemă nu e AI-ul în sine, ci ce face societatea cu el. Dacă îl folosim prost, riscăm nu doar să ne pierdem locurile de muncă, ci și capacitatea de a gândi. Iar asta ar fi cel mai mare regres sub masca progresului. Prieteni, cam atât pentru azi. Sper că v-a pus pe gânduri acest subiect și că v-a inspirat să priviți lucrurile dintr-o perspectivă nouă. Ne revedem curând cu un nou material, la fel de interesant, în care vom explora împreună alte teme profunde și provocatoare. Până atunci, nu uitați să reflectați, să puneți întrebări și să căutați mereu adevărul dincolo de aparențe. Vă mulțumesc! La revedere!